Matei, capitolul 27. Când s-a făcut ziua, toți marii preoți și bătrânii poporului au ținut sfat împotriva lui Iisus ca să-l omoare. După ce l-au legat, l-au dus și l-au dat în mâna procuratorului Ponțiu Pilat. Atunci Iuda, cel ce l-a vândut, când a văzut că Iisus a fost condamnat la moarte, s-a căit, a dus înapoi cei 30 de arginți, i-a dat marilor preoți și bătrânilor și a zis: Am păcătuit, fiindcă am vândut sânge nevinovat. Ce ne pasă nouă? I-au răspuns ei. Treaba ta! Iuda a aruncat arginții în templu și s-a dus de s-a spânzurat. Preoții cei mai de seamă au strâns arginții și au zis: Nu este îngăduit să-i punem în tezaurul templului, fiindcă sunt preț de sânge. Și după ce s-au sfătuit, au cumpărat cu banii aceia țarina olarului, ca loc pentru îngroparea străinilor. Iată de ce țarina aceea a fost numită până în ziua de azi țarina sângelui. Atunci s-a împlinit ce fusese vestit prin profetul Ieremia, care zice: Au luat cei 30 de arginți, prețul celui prețuit, pe care l-au prețuit unii din fiii lui Israel, și au dat pe țarina olarului, după cum îmi poruncise Domnul. Iisus s-a înfățișat înaintea procuratorului, iar procuratorul l-a întrebat: Ești tu împăratul iudeilor? Da, i-a răspuns Iisus. sunt. Dar n-a răspuns nimic la învinuirile marilor preoți și ale bătrânilor. Atunci Pilat i-a zis: N-auzi de câte lucruri te învinuiesc ei? Iisus nu i-a răspuns la niciun cuvânt, așa că procuratorul se mira foarte mult. De fiecare Paște procuratorul avea obiceiul să elibereze poporului un deținut pe care îl voiau ei. Pe atunci aveau un deținut vestit numit Baraba. Când erau adunați la un loc, Pilat le-a zis: Pe care voiți să vi le liberez? Pe Baraba sau pe Iisus, care se numește Hristos? Căci știa că din invidie îl dăduseră pe Iisus în mâinile lui. Pe când stătea Pilat pe scaun la judecată, soția sa a trimis să-i spună: Să n-ai nimic a face cu acest om drept, fiindcă azi am suferit mult în vis din cauza lui. Marii preoți și bătrânii au înduplecat poporul să-l ceară pe Baraba, iar pe Iisus să-l omoare. Procuratorul le-a zis: Pe care din cei doi vreți să vi le liberez? Pe Baraba! Au răspuns ei. Pilat le-a zis: Dar ce să fac cu Iisus, care se numește Hristos? Să fie răstignit! I-au răspuns cu toții. Procuratorul a zis: Dar ce rău a făcut? Ei au început să strige și mai tare. Să fie răstignit! Când a văzut Pilat că nu izbândește nimic, ba încă se face mai multă zarvă, a luat apă și a spălat mâinile înaintea poporului și a zis: Eu sunt nevinovat de sângele acestui om drept. Vă privește! Și tot poporul a răspuns: Sângele lui să fie asupra noastră și asupra copiilor noștri! Atunci Pilat le-a eliberat pe Baraba, iar pe Iisus, după ce a pus să-l bată cu nuiele, l-a dat în mâinile lor ca să fie răstignit. Soldații procuratorului l-au dus pe Iisus în pretoriu și au adunat în jurul lui toată ceata ostașilor. L-au dezbrăcat de hainele lui și l-au îmbrăcat cu o haină stacojie. Au împletit-o cu nună de spini pe care i-au pus-o pe cap și i-au pus o trestie în mâna dreaptă. Apoi îngenuncheau înaintea lui, își băteau joc de el și ziceau: Ave regele iudeilor! Și scuipau asupra lui și luau trestia și îl băteau în cap. După ce și-au bătut astfel joc de el, l-au dezbrăcat de haina stacojie, l-au îmbrăcat cu hainele lui și l-au dus să-l răstignească. Pe când ieșeau afară din cetate, au întâlnit un om din Cirene, numit Simon, și l-au silit să ducă crucea lui Isus.
Când au ajuns la un loc numit Golgota, care înseamnă locul căpățânii, i-au dat să bea vin amestecat cu fiere, dar el, gustând, n-a vrut să bea. După ce l-au răstignit, i-au împărțit hainele între ei, trăgând la sorți, ca să se împlinească ce fusese vestit prin profetul care zice: Și-au împărțit hainele mele între ei și pentru cămașa mea au tras la sorți. Apoi s-au așezat și îl păzeau și i-au scris deasupra capului vina: Acesta este Iisus, regele iudeilor. Împreună cu el au fost răstigniți 2 tâlhari, unul la dreapta și celălalt la stânga lui. Trecătorii își băteau joc de el, dădeau din cap și ziceau: Tu care strici templul și îl zidești la loc în 3 zile, mântuiește-te pe tine însuți. Dacă ești tu Fiul lui Dumnezeu, coboară de pe cruce. Marii preoți împreună cu cărturarii și bătrânii își băteau și ei joc de el și ziceau: Pe alții i-a mântuit, dar pe el însuși nu se poate mântui. Dacă este el regele lui Israel, să se coboare acum de pe cruce și vom crede în el. S-a încrezut în Dumnezeu, să-l scape acum Dumnezeu dacă îl iubește, pentru că a zis: Eu sunt Fiul lui Dumnezeu. Tâlharii care erau răstigniți împreună cu el îi aruncau aceleași cuvinte de batjocură. De la ceasul al 6-lea până la ceasul al 9-lea s-a făcut întuneric peste toată țara. Și pe la ceasul al 9-lea Iisus a strigat cu glas puternic: Eli, Eli, lema sabachthani, adică: Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Unii dintre cei ce stăteau acolo când au auzit aceste vorbe au zis: Îl strigă pe Ilie. Și îndată unul dintre ei a alergat de a luat un burete, l-a umplut cu oțet, l-a pus într-o trestie și i-a dat să bea. Dar ceilalți ziceau: Lasă, să vedem dacă va veni Ilie să-l mântuiască. Iisus a strigat iarăși cu glas tare și și-a dat Duhul. Și deodată perdeaua dinăuntrul templului s-a rupt în 2 de sus până jos. Pământul s-a cutremurat, stâncele s-au despicat, mormintele s-au deschis și multe trupuri ale sfinților care muriseră au înviat. Ei au ieșit din morminte după învierea lui, au intrat în cetatea sfântă și s-au arătat multora. Centurionul și cei care îl păzeau pe Iisus împreună cu el, când au văzut cu tremurul de pământ și cele întâmplate, s-au înfricoșat foarte tare și au zis: Cu adevărat, acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. Erau acolo și multe femei care priveau de departe. Ele îl urmaseră pe Iisus din Galileea ca să-i slujească. Între ele era Maria Magdalena, Maria mama lui Iacov și a lui Iose și mama fiilor lui Zebedeu. Spre seară a venit un om bogat din Arimatea numit Iosif, care era și el ucenic al lui Iisus. El s-a dus la Pilat și a cerut trupul lui Iisus. Pilat a poruncit să îl dea. Iosif a luat trupul, l-a înfășurat într-un giulgiu curat și l-a pus într-un mormânt nou pe care îl săpase în stâncă. Apoi a prăvălit o piatră mare la intrarea mormântului și a plecat. Maria Magdalena și cealaltă Marie erau acolo și ședeau în fața mormântului. A doua zi, care vine după ziua pregătirii, marii preoți și fariseii s-au dus împreună la Pilat și i-au zis: Doamne, ne-am adus aminte că înșelătorul acela, pe când era încă în viață, a zis: După 3 zile voi învia. Dă poruncă, deci, ca mormântul să fie păzit bine până a 3-a zi, ca nu cumva să vină ucenicii lui noaptea, să-i fure trupul și să spună poporului: a înviat din morți. Atunci înșelăciunea aceasta din urmă ar fi mai rea decât cea dintâi. Pilat le-a zis: Aveți o strajă, duceți-vă de păziți cum puteți.
Ei au plecat și au întărit mormântul, pecetluind piatra și punând strajă.